Frumoși mei Capricorn, ce faceți, dragii mei? Bine ați venit! Astăzi vom face etalarea pentru luna septembrie. Sper că v-a fost dor de mine după 2 săptămâni de absență. M-am întors din vacanță, grasă și frumoasă. Sper că și voi v-ați îngrășat ca să fim așa, pe aceeași lungime de undă. Și astăzi vom face etalarea pentru luna septembrie, valabilă, bineînțeles, pentru voi toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în Capricorn. Să sperăm că o să iasă, eu mereu sper să iasă etalările pozitive, însă luna septembrie nu este o lună ușoară, vom avea o eclipsă pe 7 septembrie despre care vom vorbi pe acest canal, însă, la celelalte zodii am văzut o singură zodie cu o etalare pozitivă sau cel mult două, dar eu sper să iasă totul pozitiv la voi, că știți că vă iubesc. Hai să vedem. Așezăm cărțile. Crucea celtică, scoatem 2 cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza. După cum vedeți, am schimbat un pic contextul, mi-am tot spart capul să văd cum fac ca să vedeți și masa și am reușit în sfârșit să găsesc maniera, așa că, veți vedea ceea ce se poate vedea. Eu oricum o să vă arăt cărțile. Energia voastră, 5 de spade, wow! 5-ul de spade este o carte de răzvrătire, este o carte de război, este o carte de nerv, este o carte de atac, este o carte de apărare în același timp, este o carte de rup cu toți acum, îi rup pe toți, da? Luptă, e o luptă, probabil, nu știu dacă neapărat e o luptă cu cei din exterior sau o luptă interioară sau pur și simplu energia ta este de luptător în care nu mă las, domne, nu mă las până nu câștig, da? Vreau să câștig o bătălie aici. 5-ul de spade arată imaginea unei persoane care prin luptă corectă sau incorrectă a câștigat spadele inamicilor, dacă vreți, da? Așadar, e o luptă, energia ta este de luptă, nu mă las până când nu reușesc să obțin ceea ce îmi doresc. Situația, Marea Preoteasă, foarte interesant, foarte subtilă situația, aș spune, pentru că Marea Preoteasă este o energie de subtilitate, de secretism, de văl, cumva așa fac lucrurile pe ascuns, dar nu pe ascuns pentru a înșela, ci pe ascuns în secret. Vreau să fie din umbră, cumva. Hai să vedem la ce se referă. Nu aș spune că e negativ. Nu. 5 de spade. Vezi? Deci ne arată faptul că într-adevăr tu ai energia, nu știu dacă energia, că plecăm de la 5 de spade, ai energia și intenția de a lupta. Poate fi aici cu inconștientul tău, atenție mare, pentru unii dintre voi poate fi foarte personală această etalare. Să vrei într-adevăr să muncești în subtil sau în subconștient pentru a te debloca. Unii dintre voi, după cum știm, că facem etalări de foarte mult timp aici pe acest canal, unii dintre Capricorni au blocaje la nivel foarte profund. Marea Preoteasă ne arată un nivel foarte profund a corpului nostru, să zicem, da, partea subconștientă într-un fel sau altul. Au blocaje inconștiente și probabil că unii dintre voi vreți să faceți pe dracu în 4 să le deblocați. Și veți căuta acolo, în subtil, în profund, în profunzime, pardon. Pentru alții dintre voi, poate fi imaginea, atenție, poate fi imaginea mamei. Marea Preoteasă poate fi imaginea văduvei, de exemplu, da. Poate unii dintre voi veți intra în război cu mama voastră. Din ce motiv? Nu știu. E ceva care nu e rezolvat între voi doi. Între voi două. Da.
ori e vorba despre o persoană manipulatoare, poate tu ai de-a face cu o mamă manipulatoare, care tot timpul încearcă să obțină ceva de la tine și aici ca și cum m-am cam săturat, stai că acum mă împotrivesc și eu, da? Ca și cum nu mai merge, nu mai merge. Și veți avea o discuție și tu vei fi pe poziție de apărare. E ca și cum nu mă mai las eu dus de nas, nu mă mai las eu pe mine pentru tine, cumva ceva de genul, dragii mei, pentru unii dintre voi poate fi și asta. Acum, dacă nu e mama, poate să fie oricine altcineva, o mătușă, habar n-am, nu știu. Pare că este o persoană, cum se zice la noi, văduvă, da? În mintea ta, foarte tare. Rege de monede, hai să vedem ce e cu el. Cavaler de bâte. Mai e o variantă aici, bine că sunt multe, mie îmi vin multe variante în cap, dacă le-aș spune pe toate, probabil că nu am terminat niciodată etalările. Wow, 10 de monede și 10 de cupe. Wow. Dragii mei, pentru unii dintre voi mie îmi lasă impresia că dacă vorbim despre mamă, de exemplu, și nu neapărat despre mamă, ci despre o altă persoană din familia ta, poate aici e vorba despre dezbaterea unei moșteniri. Pentru unii dintre voi ați tot fost împiedicați de o persoană. Dacă e vorba despre dezbaterea moștenirii care o aveți de la mamă, există aici un conflict între tine și altcineva, că e o soră mai mare, că e un frate, nu contează, o mătușă, un unchi, un cine știe cine, un văr. Nu știu ce să zic. Poate fi vorba despre casa părintească, poate fi vorba despre moștenire. Și de-aia aici să vedem energia ta și tu să fii în nu mă las până nu ies de acolo, nu mă las până nu rezolv, nu mă las până nu câștig, nu mă las până... Da, e posibil. Acum, în mintea ta totul este foarte, hai să spunem, îmi vine să spun corect, da? E ca și cum, doamne, eu dacă acționez și dacă lupt și dacă așa mă duc, pentru că sunt pe poziție de mă duc până în pânzele albe ca să rezolv situația, sunt pe dreptate, sunt pe corectitudine, nu pentru că mi s-a făcut cadou, ci pentru că este dreptul meu, da, de a lupta pentru a dezbate moștenirea într-un mod corect. Pe o parte. Dacă e vorba despre tine, că tu vei lupta aici, da, la nivel personal cu tine, să ieși din blocajele, să-ți depășești, să rezolvi blocajele pe care le ai din punct de vedere, nu știu, subconștient. Poate, de ce nu, moștenirea de la mama, de la tata, că suntem jumate mama, jumate tata, dragii mei, da? Poate că aici este vorba despre niște acțiuni pe care tu ai putea să le faci, sau poate acțiuni la care te gândești, să începi să te... Îmi vine să spun să te pui în contact și să vorbești cu membrii familiei tale. Pentru că aici are legătură cu blocajele tale, probabil că au legătură cu faptul că tu nu poți să îți găsești o persoană cu care să întemeiezi o familie unde să se trăiască fericiți, împliniți, da, că așa de să-ți pui pirostriile cu cine o fi, poți să o faci. Însă, dorința ta, pentru că la nivel mental la tine se vede că tu vrei să fii fericit și împlinit într-o relație, nu? Nu vrei o relație superficială. Ideea este că în momentul în care avem niște blocaje, da, nu reușim să avem parte de persoana potrivită pentru noi cu care să trăim împliniți. Conflictul care există în tine sau blocajele care există în tine pot avea legătură cu ceea ce au făcut părinții tăi. Eu am avut un flashback acum și am
Mi-am adus aminte că am mai văzut aspectul ăsta la unele dintre etalările la Capricorn. Poate că tu ai de gând să începi să acționezi și să începi să vorbești, nu știu, uite, vorbești cu frații tăi dacă ai frați. Vorbești cu părinții dacă încă mai există părinții și nu sunt conflictele cu părinții. Discuții care să aibă o legătură cu cum să construiești o relație, cum să fii fericit într-o relație, cum să găsești persoana potrivită pentru tine și toate lucrurile astea. Pentru că aici ține de anumite eforturi, niște acțiuni pe care tu trebuie să le faci sau ai de gând să le faci. Probabil că te vei putea ajuta în urma discuțiilor cu aceste persoane din familia ta sau cu părinții. Aceste discuții te pot ajuta să îți mai clarifice anumite blocaje. Dacă tu vii dintr-o familie în care relația părinților tăi nu a fost una armonioasă, ci a fost așa bazată pe, nu știu, interese materiale, pe faptul că, nu știu, erați familie numeroasă aici, da? Aveam 10 de cupe, 10 de monede, ca și cum erați 5 copii la părinți sau 10, ce știu eu, nu știu, zic și eu, o tâmpenie, da? Faptul că unul dintre părinți trăgea către relație, celălalt era aventurier, egoist, nu știu, se gândea numai la el, avea, nu știu, amante și așa mai departe. Depinde, eu dau toate exemplele astea pentru că n-au cum să fie toate pentru o singură persoană, însă aici putem să vorbim despre un exemplu de familie pe care tu l-ai avut. Ceea ce tu ai văzut acolo este ceea ce pe tine te blochează în momentul de față să ai o relație sănătoasă, indiferent că ești sau nu într-o relație în momentul de față. Acum, o altă variantă pe care o văzusem mai devreme poate să fie pentru unii dintre voi vorba despre lumea spirituală. Marea putea să întotdeauna vine cu această conotație de spiritualitate. Dacă tu ești pe energie de dorință de a lupta, să te deschizi, pentru că aici ești blocat. E ca și cum tu și spiritualitatea egal blocaj. Există o mare incongruență între spiritualitate și Capricorn. Nu pentru că ar exista la nivel astrologic, da? Însă Capricornii sunt foarte pragmatici și sunt foarte realiști, sunt o zodie de pământ, o viziunea lor este de a construi însă cu spiritualitatea, hai să spunem că stă cam prost Capricorn. Nu că n-ar putea să fie, ba da, pentru că este între două energii, hai să le numim mai repede spus Imaginați-vă o hartă natală, că tot am ajuns aici la subiectul ăsta. Imaginați-vă o hartă natală, uite să fac eu aici pe hârtiuța asta, o roată zodiacală, știu că nu iese rotundă, însă Capricornul, da, nu știu ce am făcut, nu contează. Capricornul îl avem aici, în acest punct, sus, da, îl avem aici, casa 10, este casa Capricornului. În partea asta, n-am nimic pe lângă mine care să mă ajute. În partea asta avem de la Capricorn mai departe vine, eu știu că vedeți invers, da? Ar trebui să fie pe partea asta, dacă ar fi logic. Avem următoarea casă, este a Vărsătorului, care este o energie de rebeliune, o energie de, da? Capricornul este o persoană centrată pe carieră, pe a crește, pe a strânge bani, pe a construi. Zodie de pământ, cu
idealuri, să spunem, de construcție solidă pe termen lung. Capricornul când vrea să facă ceva, vrea să facă să dureze în timp, nu vrea să facă lucruri superficiale. Însă Capricornul se află între Vărsător și Pești, da, aici. Și pe partea cealaltă se află între Săgetător și Scorpion, da. El se află la mijloc ca zodie de pământ. Pe lângă Capricorn nu mai avem zodie de pământ. Atenție! De-aia spun că se află între două tipuri, bine, între 4 tipuri de energii care au legătură cu Scorpionul, are legătură cu profunzimea emoțională, Săgetătorul cu idealurile, hai să spun, filozofice sau cu filozofia și așa mai departe, cu viziunea optimistă de viață. Vărsătorul are de văzut cu idealurile înalte, mult mai departe de construcție, carieră. Vărsătorul se ocupă energia, nu persoana, da? Vărsătorul ca energie se ocupă cu lucrurile abstracte, cu fizica cuantică, cu tehnologia, da? Și Peștii, fiind ultima zodie din zodiac, se ocupă cu spiritualitatea. Deci Capricornul e ca și cum e singur aici între atâtea energii care au legătură cu spiritualitatea, cu profunzimea, cu filozofia de viață și el s-a trezit săracul aici singur și de-aia de multe ori Capricornul cade în păcatul de a nu accepta sub nicio formă niciun soi de spiritualitate. Însă, având blocaje din punct de vedere spiritual, văzând că nu poate atinge în niciun fel ceea ce el își dorește să construiască în această viață, da? Începe Capricornul să lupte pentru a se debloca. Începe să caute, de ce nu știu, orice tip de spiritualitate, între ghilimele, care să-l ajute să se deblocheze. Poate fi inclusiv figura unui ghid spiritual, Marea Preoteasă, nu-i neapărat să fie, poate să fie un psiholog sau poate să fie un, nu știu, un coach, nu contează, da? Și aici vorbim despre dorința și lupta în care Capricornul se va înhăma ca printr-un drum spiritual să-și deblocheze toate blocajele. Da, nu știu că n-a sunat așa foarte frumos urechii. O faci într-un mod realist, o faci într-un mod activ, o faci pentru binele tău. E ca și cum aici tu știi că dacă ceea ce vei face pe acest drum spiritual va fi în beneficiul tău. Foarte tare, mesaje filozofice la voi. În subconștient, 4 de spade, ok. Pare că ești, nu știu, sleit așa de 6 de spade. Unii dintre voi sunteți sătui, îmi vine să zic. Sunteți ca și cum m-am săturat, îmi vine să-mi iau lumea în cap aici. Nu știu ce nu merge, ce se întâmplă, dragii mei, cu unii dintre voi. Ce vă consumă? Adică e ca și cum ți-ai bătut capul cu multe chestii și rezultatele sunt tot timpul aceleași. Mici. Rezultatele sunt mici. Nu există avans, nu vezi lumința de la capătul tunelului, nu vezi, nu știu, chiar și dacă vorbim despre moștenire, te-ai chinuit, te-ai înțeles cu persoana asta, însă acum e ok că poți să începi să ai și tu mai multă vână și să zici gata, Doamne, ajunge. În subconștient la tine s-a instalat ideea de neputință, ideea de nu o să reușesc eu să ajung. Încearcă să lucrezi la acest aspect aici, fă pași de furnică, nu contează. Ups. Da, mă scuzați. Uitați dacă reușesc să iau cartea.
Grăsimea asta ce face? M-am îngreșat, dragii mei. Pași de furnică, nu are importanță, fă-i. Fă ceva cu gândurile astea care s-au implantat, că nu o să reușești, că nu o să faci, că nu o să ajungi acolo unde îți dorești, că nu, nu. Atenție, pentru că nu toți capricornii fug de spiritualitate. Atenție să nu fie vorba despre religie, da? O îndoctrinare din aia care să te mențină tot timpul în gardă, să fii tu cel care dai primul din gură, da? Ca și cum doar Dumnezeu, doar nu știu ce, doar nu știu ce, dar tu nu ești deloc bine, adică e ca și cum religia asta pe care tu o profesezi sau, mă rog, cum se zice, o propovăduiești, uite ce-ți face în subconștient, da? Deci, atenție! Dacă urmezi un soi de spiritualitate care nu-ți face bine, e momentul să faci ceva, e momentul să observi, să vezi, dă-ți vălul jos de pe ochi, să vezi în ce punct ești blocat. De ce? De ce nu avansezi? De ce nu se văd schimbări în viața ta? De ce nu se vede liniște în sufletul tău, în mintea ta? Atenție! Mamă. În trecut, As de spade, ok. În trecut vedeai lucrurile cu mult mai multă claritate. Da? Sau poate că unii dintre voi în trecut ați rezolvat anumite lucruri. Avem 9 de cupe, 10 de bâte și regina de monede. În trecut poate că, într-adevăr, a fost complicat pentru că nu te puteai baza decât pe tine. Însă, mie îmi vine să spun că ți-a prins bine. Toate greutățile, da, cu care te-ai confruntat în trecut, te-au făcut o persoană, mie îmi vine să spun ok, te-au făcut o persoană, te-au maturizat, te-au făcut o persoană realistă, dacă mai încape mai mult realism în tine, te-au făcut să vezi că nu tot ce zboară se mănâncă, da, că doar pe tine te poți baza. Deci sunt foarte pozitive aceste cărți. Unii dintre voi ați încercat să rezolvați anumite lucruri, însă aici e vorba despre faptul că cineva a refuzat. Cineva a refuzat să... Poate fi, atenție, să vă facă un favor. Sau cel puțin să vă mai ia din responsabilități vouă. Ai încercat să ajungi la un pact, la o rezolvare cu atât de multă responsabilitate cu care tu te încărcai, însă n-ai avut cu cine. Regina de monede stă cu spatele la aceste responsabilități. E ca și cum nu interesa. Această persoană nu era interesată în ce probleme ai tu, era ca și cum toate le punea în cărca ta și zicea, e treaba ta, e responsabilitatea ta, tu trebuie să faci, nu-mi pune mie în cărcă ce e al tău. Însă nu tot ce era în cărca ta era al tău. Îi corespundea și acestei persoane. Poate tu n-ai văzut faptul că ai făcut exces. Când te-ai compromis cumva să le iei pe toate în cărca ta. Interesant. Următoarele 3 luni de zile, diavolul, wow. Da. Asul de spade se repetă și regina de spade. Dragii mei, mie vine să spun că aveți 3 luni la dispoziție să vedeți și să rezolvați tot ceea ce e de rezolvat, tot ceea ce este urât, toxic, tot ceea ce te intoxică, tot ceea ce este, hai să spunem, negativ,
în tine, în relațiile pe care le ai, în ceea ce faci, în cum spui lucrurile, în ceea ce, în acțiunile tale. Trebuie purificat, îmi vine să spun. Dacă e vorba să trebuiască să rup relații cu persoane toxice sau să, indiferent că sunt din familia ta, aici nu-ți rămâne altceva de făcut. Aici e ca și cum ți se spune în următoarele 3 luni de zile tu trebuie să rezolvi, să-ți rezolvi, da? Să-ți rezolvi toate problemele care îți aduc acea, îmi vine să spun, care te mențin în iad sau care îți aduc acea negreală în suflet, îmi vine să spun. Nu e nevoie să te pui pe poziție de critic, nu e nevoie să te pui pe poziție de luptă cruntă în numele adevărului, în numele eliberării de toată ura pe care am strâns-o, toată ranchiunea. Nu e nevoie de asta. E nevoie doar de a spune, nu mai vreau așa ceva. Pac, am aruncat. Da? E ușor să arunci atât de multă, nu să arunci, să rupi legăturile cu atât de multă ură, ranchiună sau nu știu, habar n-am, negativitate, să rup legăturile cu persoanele care știu, Domne, cât de mult rău îmi fac, însă încă există în viața mea. Știu că e ușor, însă nu ai de ce să mai păstrezi pe lângă tine acest gen de energii. Aici se spune că doar tu poți să rezolvi. Făcând curățenie la sânge, cu tot ceea ce nu îți aduce nimic pozitiv. Inclusiv să ajungi să faci curat în tine cu tot ceea ce tu vezi că te ține într-un mod obsesiv, ai obsesii, anumite obsesii. Observă-ți obsesiile. Pentru că dacă aici s-a instalat în tine, cum am zis mai devreme, s-a instalat în tine, nu o să reușesc niciodată să ajung unde vreau eu, nu o să am familie, nu o să am, nu știu, habar n-am, nu știu, fiecare cu obsesiile lui, cu ce s-a instalat în ei, în voi, pardon. Nu controlează-ți obsesiile, observă-le, pentru că aici avem mintea noastră, claritatea mentală, discernământul, da? Observ și accept, nu-mi place, normal că nu-mi place, cui îi place să-și vadă propria, să stea față în față cu propria umbră. Nu e ușor, nu e ușor, știu. Însă nu-ți rămâne altceva de făcut. Ca tu să poți să începi să devii, cum să spun, într-un fel sau altul, purificat. Eu nu știu de ce semn că e probabil luna în care Capricornul trebuie să lupte să se purifice de tot ceea ce îl ține blocat. Și are legătură cu tot ceea ce tu ai strâns, cu persoanele care într-un fel sau altul te mențin într-un cerc vicios, nu știu, necurat sau negativ sau toxic sau numește cum vrei tu. Trebuie neapărat luată spada în mână, da, și început să tai toate acele legături, inclusiv cu umbra ta. Acceptă-ți umbrele, observă-le și rezolvă-le, pentru că nu trebuie să trăim fără umbră, e vorba doar de a discerne. Da, Domne, recunosc că am și știu că trebuie să fac ceva cu ele, cu umbrele, da. Provocarea. 8-ul de bâte, comunicarea. Este foarte complicat să cer unui Capricorn să comunice. Eu am observat din experiența mea cu oamenii, cu oamenii la nivel general mă refer, da? Eu pot să stau de vorbă cu 10 Capricorni în aceeași zi. De la Capricorn încolo, aș spune. Da? Capricorn, Vărsător, Pești.
Pot să stau cu 10 capricorni, cu 10 vărsători, pentru că sunt la fel și vărsătorii. Vărsătorii vorbesc, sunt vorbăreți, însă, atenție, vorbesc ce vor ei să vorbească. Nu vor vorbi ce... Nu vor vorbi. Bine, decât dacă au încredere în tine. În fine, nu mai contează. Capricornul, ca tu să ai o conversație. Uite așa, ne așezăm cum sunt eu aici cu voi, da? Eu vorbesc și tu ești Capricorn și răspunzi. Să avem o conversație din asta, așa, de la cap la coadă, cu de toate, pentru că atunci când ne deschidem către comunicare... Da, cer scuze. Când stăm de vorbă, stăm de vorbă, da? E foarte complicat. Eu, toți capricornii pe care i-am cunoscut, îți spun, nu-ți spun ce vrei tu să auzi, îți spun așa, monosilabic, cuvinte, nu-ți spun, nu stă la discuții cu tine ca să-ți povestească, să intri tu în viața lor, no. Cea mai mare frână sau blocaj al Capricornului este comunicarea. Da. 8 de monede. Și forța. Nu te mai controlați, se spune. Ești provocat să te deschizi la comunicare, să faci eforturi imense să începi să vorbești cu toată lumea, să comunici. Nu vorbim aici de du-te și vorbește secrete, du-te și vorbește ce ai tu în suflet. Nu, dar socializează, Doamne, pentru că nu e vorba de socializare, ci e vorba de autocontrol. Tot timpul, da? Aici ca și cum fă eforturi, forța. 8 de monede, eforturi. Fă eforturi, ești provocat să comunici, să intri, să stai de vorbă cu lumea, nu știu, scrie tu un mesaj pe Facebook. Nu contează. Capricornul are foarte multe frâne. Câte umbre ai, câte blocaje ai, câte frâne, câte... Wow. Provocarea vine... Vei fi convocat, îmi vine să spun, la discuții. În luna septembrie Capricornul e provocat din toate părțile. Vei primi o grămadă de mesaje cărora tu va trebui să știi să le faci față. Va trebui să știi să te obligi, să te forțezi să vorbești. Pentru că vor veni de peste tot către tine persoane care vor să vorbească. Vor veni către tine mesaje, nu știu, care te vor face să n-ai cum să fugi de conversație. Îmi pare rău dacă se aude gălăgie, jaluzea exterioară face urât, că a început să bate vântul la noi. Așadar, aici vorbim despre acest aspect. Vei fi provocat, nu vei avea de ales. Va trebui să faci față acestei provocări. De a ieși la rampă să vorbești mult. Surpriza, 8 de cupe, ok. Interesant. 8-ul de cupe, cartea ieșirii din zona de confort. Avem magicianul, avem cavalerul de cupe și avem doiul de băte. Surpriza este, într-un fel sau altul, hai să zicem, monotonia, plictiseala, zona de confort, e ca și cum o să stai așa, să te uiți la tine și dintr-o dată o să zici, îmi vine să zic ce prost m-am învățat, să stau așa, trebuie să fac ceva. Surpriză, probabil că vei face ceva. Ce vei face? Nu știu. În principiu aș spune că hai să spunem așa, vei vizualiza ce vrei tu de fapt, în primul rând. Pentru că aici ai un soi de ambiție, există un soi de ambiție în tine în a obține ceva. Și ceea ce tu vrei să obții, în afară de faptul că poate vrei să obții satisfacție emoțională, că vrei o relație, că vrei, nu știu, satisfacție emoțională, să zici, da, domne, ce mișto am făcut, nu știu ce lucru, da? Uite ce frumos am pictat tabloul ăsta, zic și eu, o tâmpenie, da? E vorba de a încerca să cauți
o satisfacție emoțională. Aici vorbim despre 8-ul de cupe, să nu uităm că merge către 9 de cupe. 9 de cupe reprezintă dorințele noastre și satisfacția emoțională. Da? Când nu mă mai simt satisfăcut în viața mea și mă simt plictisit sau nu fac nimic, stau de nu știu câți ani degeaba, de exemplu, da? Nu mai am niciun contact cu din punct de vedere emoțional, nu mai am contact din punct de vedere comunicativ, adică viața socială, nu mai am surpriză, dintr-o dată încep să mă simt super plictisit și să zic trebuie să fac ceva. Ies din zona de confort și încep să cred și eu în mine un pic mai mult. Încep să îndrăznesc și eu să fiu mai, nu știu, să fiu cel care face un pas, nu un mare pas, însă fac o acțiune, nu știu, poate, uite, vreau să îmi sun un prieten și să-i zic, hai să mergem la o cafea. Da? Ca să încep să văd că mai am, dacă există alte orizonturi în spatele acestei plictiseli sau zone de confort. Există viață în spatele ușii apartamentului tău. Da. Poate fi pentru alții dintre voi, surpriză, poate fi invitația cuiva. Cineva vă invită într-un mod așa foarte surprinzător. Cineva are planuri în ceea ce vă privește. Și vă va face o invitație care vă va surprinde și vă va scoate din zona de confort. Și vă va plăcea unde vă duce, de exemplu, persoana asta. Concluzia. Cavalerul de monede, ok. Regina de cupe. Și 3-ul de cupe. Dragii mei, am mai văzut la voi imaginea asta cu prietenia. Concluzia este că eu cred că la niște rezultate veți ajunge. Indiferent aici că vorbim despre moștenire, că vorbim despre o relație, că vorbim despre habar n-am, socializare, bani, alte ambiții pe care le ai tu, partea asta de spiritualitate, nu contează despre ce vorbim. Aici vorbim că concluzia este că vei ajunge la niște rezultate, vei mai urca o treaptă, cumva, o treaptă de evoluție. Pentru că tu, practic, poate vrei să ajungi la o poziție înaltă, vrei să ajungi, da, să ai tot ceea ce își dorește orice om. Să ai bani, să ai casă, să ai familie, să ai de toate. Ține de acțiunile tale. Cum ajungi acolo? Dacă acțiunile tale sunt ceea ce vedem aici și, bineînțeles, se fac, da? Dacă tu reușești să tai toate legăturile astea cu tot ce am zis, nu mai repet că nu are sens să lălăim, vei vedea că vei mai urca o treaptă. Acum, ce legătură are? Aici vorbim de o treaptă hai să spunem, din punct de vedere emoțional. Poate vei începe să fii mai optimist, vei începe să te simți mai bine cu tine, vei începe să, nu știu, să nu mai fii atât de, hai să spunem, să te maturizezi din punct de vedere emoțional, asta vreau să zic, da? Deci vei mai vedea o treaptă în maturizarea și în optimismul care se va instala încet în tine. Pe de altă parte, poate fi implicarea unei persoane aici. Eu am mai văzut imaginea asta, insist. Eu nu știu dacă unii dintre voi chiar aveți de-a face cu o persoană, un prieten, o prietenă, care tot trage de voi, care tot vă invită, care tot vrea să vă scoată din zona de confort, care tot, da, pentru că e aceeași suită de cupe. Vorbim despre cineva care probabil tot trage de tine și tot trage de tine. Și aici concluzia este că
până la urmă, probabil că vei accepta în final, în sfârșit, vei accepta invitația acestei persoane. Ori eu nu aș spune neapărat că e vorba despre faptul că tu vei avea ceva cu persoana asta. Poate fi pentru unii dintre voi să înceapă ceva între voi. Așa, pe plan amoros, însă prietenos. Sau prietenesc, nu știu cum să zic. Concluzia e că ceva se va manifesta în viața ta. Ceva se va manifesta. Fie o relație, fie pur și simplu o relație de prietenie, o relație deschisă, cum se zice aici în spaniolă. Prieteni cu drepturi, nu știu, ne vedem și noi din când în când. Și însă aici ceva se va solidifica între voi. Da. Va deveni un pic mai serioasă această prietenie. În legătură cu moștenirea, aș putea să spun aici, dragii mei, că dacă voi nu aveți cu cine să vă înțelegeți, că persoana asta tot o lălăie și voi sunteți ambițioși și ziceți nu mă las până nu termin treaba, e posibil să mai dureze 3 luni de zile, însă e posibil că dacă tu nu preiei frâiele, să zici nu te mai iert, nu mai stau după tine, nu mai accept rahaturile tale și mergi la sânge. Aici e vorba despre ce corect e corect. Eu nu mai stau să-mi bat capul cu tâmpitul, că tâmpita asta care mă ține aici de ani de zile să nu pot să dezbat moștenirea. Mă duc direct, aici avem figura avocatului, legea, deci aici nu se mai stă la discuție. Cel puțin, asta ne spun cărțile, în următoarele 3 luni de zile, atitudinea ta va trebui să fie asta. Mă duc și dezbat și mă duc și ung dacă e nevoie, sau cum se spune, să dai mită într-un fel sau altul, da? Ung, că nu știu de ce mi iese așa. Ung pe cine o fi, pe cine trebuie, ca să scap de tine odată, să nu te mai văd în vecii vecilor. Cumva poate să fie și asta, deci aici e vorba de faptul că probabil nu-ți va rămâne altceva de făcut decât să faci acest lucru dacă tu nu ai cu cine și nu se avansează pe chestia cu moștenirea, da? Da, dragii mei, foarte intensă și filozofică etalarea voastră, nu mai am altceva. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!